Hei, salutare și bine ați venit la canalul meu. Acesta este micul meu studio, îmbunătățit cu teluță de Crăciun și luminițe de Crăciun. Iar astăzi o să vă arăt cum puteți transforma aceste două conserve și orice alt tip de conservă în ceva util. Asta e micul meu număr de magie. Acum o să vă prezint ce sunt acestea. Ei bine, acestea sunt conserve care pot fi utilizate pentru ceva folositor. Aceasta e una mai mică. Aceasta e o conservă și mai mică. Conservă de ton, conservă de porumb, conservă de roșii tăiate cubulețe. Astea sunt pentru birou sau pentru orice altceva. Iar aici am conservă transformată în ghiveci. O poți pune pe birou așa sau o poți agăța undeva în cui, lângă un perete, și ai un ghiveci agățat. În partea de jos, tot ca o conservă arată, dar vreau să spun că astea sunt, le am de 3 ani, 3 ani și un pic, și încă nu au ruginit prin afară. Din afară. În interior un pic poate e rugină, poate e o... că sunt emailate pe interior. Poate sunt depuneri și depunerile alea au de calcar. Sunt un pic ruginite. Și aceasta este una... Modelul depinde de voi. O să faceți ce model vreți. Eu o să vă arăt imediat cum se fac. Bine? Să îmi golesc aici masa de lucru și să aduc tot ce trebuie pentru făcut. Am pregătit tot ce trebuie să pot realiza și foarte simplu, fără prea multe scule. Ce trebuie? Conserve goale, clătite. Rup eticheta. Scoți eticheta de pe ele. Și încerc să scoți cât mai bine. Dacă rămâne un pic de lipici, nu e problemă. Dacă rămâne lipici și eticheta și e gros, este problemă că va ieși în relief după ce punem, după ce îmbrăcăm conserva. Așa că folosești degetul, apeși un pic și dai lipiciul la o parte cu tot cu hârtie. Încerci să cureți cât mai bine. Ok, nu vă pierd timpul cu asta. Ce mai trebuie? O foarfecă, o șurubelniță. Nu este neapărat necesar. Putem folosi vârful de la foarfecă pentru ce ne trebuie. Cu ce învelim? Cu ce îmbrăcăm conserva? Astea nu o să le folosim astăzi. Doar vreau să vă arăt pentru unele
dintre conservele care le-am făcut. Am folosit lână multicolorată, lână de tricotat de la mercerie, în suluri din astea, dar mult mai mari. Asta e subțire, tot așa multicolorată. Astăzi cred că vom face modelul ăsta. Și vom folosi asta și asta. Nu știu sigur dacă vom folosi și asta. Cena nu este neapărat necesar, dar e bine dacă avem. Va ieși un produs mult mai bun la sfârșit. O bandă care se lipește pe ambele părți. Nu facem loc. Am făcut o mică pauză și în pauza asta am curățat conservele de multele, cât am putut de bine. Nu trebuie mai mult de atât. Pentru mine e bine. Se pot face și fără bandă, cum am mai spus, sau se poate pune orice alt lipici, dacă trebuie, sau chiar fără niciun lipici. Multe dintre ele le-am făcut fără lipici. Pur și simplu am pus ața, așa. Am ținut cu degetul aici. Și am început să rotesc, să înfășurez. Și am strâns tare. Hop. Primele rânduri sunt un pic dificile. Am făcut-o în felul următor. Apoi am mers, am uitat pe părțile celelalte care nu sunt la vedere când am rulat și am dat ața una lângă alta să fie. Nu. Și după cum vedeți, ața aceasta este liberă, dar este ținută de celelalte și nu poate să cadă jos. Dacă e strâns tare, nu trebuie niciun pic de lipici. Ok. Dar pentru video de astăzi o să facem cu bandă adezivă pe ambele părți. Ok, luăm banda. Ne uităm unde este lipiciul care a rămas de la conservă și exact în partea cealaltă punem bandă pe toată lungimea conservei. Ok, am pus banda, deslipim folia de protecție ca să lipească și pe partea asta. Ok, acum e lipicios pe partea asta. Arăți, e lipicios. Opa. Luăm funia și începem de jos. Eu o pun aici, așa frumos. Și țin cât mai strâns, cel puțin primele 3-4 ture. Țin cât mai strâns funia. Apoi pot să merg și mai lejer după ce.
Verificăm să fie bine. Dacă nu aveți lipici care a rămas de la etichetă și să fie tot lipicios, puteți pune în două părți, și aici și aici, o bandă. Ține mai bine. Una e de ajuns, se poate face și fără, dar dacă vrei să țină, să nu ți se desfacă, ce am uitat să fac este să măsor și să-mi fac modelul. O să măsor. Se poate face și după ochi. Depinde cât de ochiometru bun ai. Dar o să măsor acum să văd câtă sfoară albă pun la mijloc. Să văd ce model îmi iese. Ok, am măsurat. Pentru măsurat poți folosi o riglă sau poți folosi o ruletă. Îți trebuie, bineînțeles, și un marker permanent. Dacă folosești banda adezivă e mai ușor. Pui rigla, apeși un pic pe bandă și stă singură. Și îți măsori, îți faci modelul cum vrei. În cazul meu m-am hotărât să fac 3 cm din sfoară din această crem, 1 cm alb, iarăși 3 crem și încă o buză, 1 cm alb la sfârșit. Să vedem cum ne iese. Și când ai terminat, pur și simplu se deslipește, asta nu e nicio problemă. Nu se întâmplă nimic cu banda adezivă. Am asta deoparte, nu ne mai trebuie și continuăm. Bineînțeles, să pun pauză aici. Am ajuns la semnul de 4 cm și trec aici peste bandă ca să îl țină. Mai las un centimetru jumate, 2 și tai. Acum, chiar dacă nu aș fi avut banda asta ca să țină, dar o am și ține, cu centimetru ăsta jumate aș fi ținut aici cu mâna și cu șurubelnița aș fi băgat sub celelalte care ar fi fost trase strâns. Dacă nu aș fi folosit bandă. Se poate face și fără bandă și credeți-mă că ține la fel de bine. O să vedeți cât de strâns e, abia pot să bag. O să aici peste. Și voilà, asta o să țină. Și cum am început cu sfoara crem, începem și cu sfoara albă. De data asta în partea aceasta de bandă.
Încă o tură și am terminat un centimetru de sfoară albă. Să vedem. Cred că două ture, că sfoara asta e mai subțire. Hop. Da, două ture trebuie. Terminat, facem la fel, un centimetru jumate, 2, lăsăm și tăiem. Nu, o să pun și restul de sfoară și o să vă arăt cum arată la sfârșit. Am terminat. Și așa arată conserva îmbrăcată. Arată rustic, arată frumos. E o cutie frumoasă în care îți poți păstra. E emailată pe interior. Rezistă foarte mult. O poți face ghiveci, o poți face orice. Poți să ții în ea orice. Și dintr-un gunoi, un pic de muncă și avem ceva neprețuit. Sau prețuit, sau cum vreți voi. Ce m-am gândit? După ce o să termin și asta, o să vă arăt și asta cum o fac. Ce mai pot să vă arăt e cum îi puneți o toartă. Măsurați cam cât de mare să fie toarta. Cam o 6 cm în plus față de cât de mare vreți să fie. Și măsurați cam jumatea conservei. Merge după ochi, nu e problemă. Luați cam 3 cm de ață. Și acum mai e partea un pic dificilă. Trebuie să băgăm ăștia 3 cm de ață. Sub. Opa. Acum vine partea dificilă. Trebuie să băgăm ăștia 3 cm de ață sub ața asta. Și credeți-mă că dacă ați strâns bine, e dificil să băgați. Dacă lăsați numai așa, bineînțeles că pui ceva greu și ața va ieși. Dar puteți face
Încă ceva. Încercați să scoateți. Afa. Afară. Treceți peste două, hai să zicem trei rânduri și băgați-o înapoi de desubt. Îmi doresc să nu fi făcut așa strâns. Să fi mers pasul ăsta mai ușor. Dar atunci nu ar fi ținut așa bine. No, în sfârșit am reușit. Deci, toarta intră pe aici, pe dedesubt, iese pe aici și după 3 rânduri intră din nou pe dedesubt și iese pe aici. Asta nu trebuie să rămână afară. Putem băga înapoi, în interior, în lungime, nu trebuie să fie exact în jos. Și am legat-o numai într-o parte. Avem și cealaltă parte. Bine, o să pun pauză acum și peste. În mica pauză care am făcut-o, am descoperit că dacă folosești o a doua șurubelniță, treaba e mult mai ușoară cu pus toarta. Am uitat treaba asta, că așa am făcut și când le-am făcut pe celelalte, numai că am uitat. Ce vreau să vă spun, asta nu este un tutorial luat din de pe YouTube, de la un alt canal. Asta e ceva original, inventat de mine. Și sper ca pe timp, sper ca tot timpul să rămân original și să inventez lucruri noi. Nu-mi place să iau munca altcuiva, să nu știu, pe motiv să traduc în română sau ceva de genul și am luat munca altcuiva. Nu. Am făcut canalul meu, că am și eu câteva idei, nu multe. Și vreau să le împărtășesc cu lumea. Câteva idei originale. Dacă o să văd ceva interesant, care merită să împărtășesc, o să pun acel filmuleț cu autorul original în descriere.
când o să vorbesc despre așa ceva, despre alte. Și voilà, ihu. Avem o toartă. Putem agăța, asta e foarte rezistentă până acum. Atâta timp cât nu punem ceva foarte, foarte greu, atât de greu încât să scoată toată oțele astea de aici și să le deslipească din de pe banda adezivă, va ține. Cu siguranță ține un kil jumate, două. Și dacă e să pui pietre în asta, numai pietre, nu știu dacă poți să pui un kil de pietre, nu e așa mare conserva. Nu, bine, să fac și cealaltă și la sfârșitul videoului am un anunț de făcut. Am lipit hârtia, banda dublu adezivă, așa, și încep să pun sfoara. Am terminat și anunțul care vreau să-l fac la sfârșit este că vreau să dau aceste două conserve. Pot fi folosite ca un set de birou pentru pixuri și robelnițe sau alte chestii. Unui abonat de-al meu. Tot ce trebuie să faceți este să dați like și share și să scrieți un coment că doriți astea, iar eu vi le trimit prin poștă gratuit. Am terminat și a doua conservă. Sunt mulțumit de cum arată. Dacă și vouă vă plac, mă bucur. Dați un like la video. Sunt la început și chiar am nevoie de ajutorul vostru. Aș aprecia dacă distribuiți video și dacă lăsați comentarii, o să le citesc și o să răspund. Și vreau să dau asta celui care le vrea, în schimb o singură condiție. Nu plătesc pentru transport. Transportul e cam 5 lei prin poștă. Eu vă dau astea gratuit, dar transportul nu-l plătesc. Deci, cine le vrea, să-mi lase un coment, să spună că le vrea, să-mi scrie un mesaj privat cu adresa și eu îi le trimit. Vă mulțumesc pentru vizionare și pe data viitoare!